În fiecare an de ziua mea fac o recapitulare. Ce am trăit, ce am visat, ce m-a durut sau ce mă doare. Recapitulez un trai greșit, un an nereușit în plan sentimental, dar foarte avut în prieteni virtuali. Am felicitat atâția omagiați, foarte mulți surprinși, poate cu lacrimi au rămas. Pe mine n-am cuvinte să mă felicit și nici n-am chef de sărbătorit. Sunt stranii, adevărat. Mă uit la alții cum sărbătoarea și-au organizat cu torturi și baloane. Ori nu mă bucur că se adună anii, ori nu mă iubesc cum ar trebui. Nici inspirația nu-mi toarnă versuri multe, multe pentru mine. Cred că am irosit toate cuvintele despre al meu destin și în continuare despre mine nu-i mai putea să scriu. Dar cine știe ce eveniment îmi va trezi sufletul absent? Și ar trebui mult să mă bucur. E ziua în care m-am născut. Să-mi mulțumesc frumos părinții pentru darul ce mi-au dăruit, pentru drumul meu, pentru iubire, pentru cele mai sincere cuvinte când spuneau că-i doare pentru mine. Desigur, mulțumesc părinților că azi trăiesc. La 32 de ani mă înfloresc. Ei mă mai ofilesc, dar oamenii întoarnă la rădăcină apă și multă iubire. Iar fata mea îmi rupi creanga de pe mine uscată. Să dau din nou muguri pe toți să vă mai bucur. Sunteți mulți, eu una. Și mă boșesc într-una de soarta blestemată și viața încurcată. Mulți au bocit cu mine, alți au râs și mi-au făcut ruine să cad de jos în sus. De fapt mă ajutau crezând că nimiceau în mine harul, curajul, puterea de a vorbi în versuri. Așa e mersul ostașului din față, cu sabia înainte, cu riscul de a-și pierde viața. Și niciodată nu va fi onorat pentru că viața și-a dat. Va fi onorat cel din urmă, viu, nevătămat, dar cu nume fals obținut. Curajos a pierdut, fricos tot, tot a obținut. 32 de ani și multe poezii, nici o carte, nici o melodie. Și dacă voi pieri, nu veți auzi numele meu în școli. Dar eu vă rog să-mi păstrați poezia în suflete. Are, nu are valoare, dar e poezia mea. E viața mea înșirată în rime. Pentru cineva, circ sau teatru ieftin, pentru mine perioada ce mă definește. Și nu știu ce va mai urma din toată nebunia mea. Sunt stranie neînțeleasă. Eu trăiesc în lumea mea. Lângă mine nu a rezistat acel bărbat, nu pentru că sunt rea, dar pentru că nu sunt așa ca toți. Sunt condamnată la singurătate. Singură să păzesc o cetate. Și nu mi-e frică. Cetatea mea e unică. Acoperită cu frunze la moment, fără distincții, monument. Cetatea mea e permanentă, căci e clădită de voi. Oamenii mei atât de mulți, atât de frumușei. Cărămidă cu cărămidă, cetatea mea e solidă. Mă găsiți aici, mă fac frumoasă la oglindă. La mulți ani mie!